Salut, cinefilii! Astăzi vorbim despre Conversația, un film din 1974 care, desi vechi, rămâne incredibil de relevant. Filmul urmărește povestea lui Harry Cowell, un expert în supraveghere audio, a cărui profesie îl transforma într-un fel de prizonier al propriei sale meserii. El asculta secretele altora, dar, ironic, devine el însusitinta unei supravegherii, simțind pe propria piele presiunea și paranoia constantă a fi urmărit. Dar care este, de fapt, mesajul filmului? De ce a devenit o clasică? Conversația este o parabolă despre legea karmei, despre cum acțiunile noastre se întorc la noi, uneori într-un mod neașteptat și dureros. Cowell, un profesionist impecabil, se trezește prins într-o situație care îl obliga să se confrunte cu consecințele propriilor alegeri. Este o metaforă a vieții în sasi, faptele noastre, bune sau rele, ne definesc și ne modelează destinul. Filmul ne amintește că ceea ce oferim lumii se întoarce la noi. Bunătatea atrage bunătatea, iar răutatea, răutatea. Nu e o ecuație perfectă, nu întotdeauna primim exact ceea ce merităm, dar echilibrul se restabilește într-un fel sau altul. Un om rău, plin de amărăciune, se izolează, devine singur și nefericit. Pe când cel care oferă dragoste și compasiune, atrage la rândul sau afecțiune și sprijin. Mesajul este simplu, dar profund, creăm propria noastră realitate prin gândurile și acțiunile noastre. O perspectivă negativă ne otravesc viața, în timp ce optimismul și bucuria de a trai ne aduc satisfacții. Fie că este un asasin sau un simplu vânzător, viața este imprevizibilă. Bogatia de azi poate fi sărăcia de mâine, și invers. Important este să nu luăm totul prea în serios, să abordăm viața cu o doză de ironie și să ne concentrăm pe ceea ce ne aduce bucurie. Conversația este un film care ne provoacă la introspecție, un film care ne amintește că viața este efemeră și că trebuie să ne prețuim pe noi în sine și să cultivăm fericirea interioară. Este un film care merita văzut și revăzut, un film care rămâne relevant și astăzi, la 10 de ani de la lansare. Vă recomand cu căldura sale vizionati.